Bună dragilor, astăzi împreună cu mama mea o să facem o nouă rețetă și anume Castella Cake. Este o rețetă foarte arătoasă, super gustoasă. Este un fel de pandișpan, dar ca și consistență e ca un sufleu, ceva în genul. Înainte de a face rețeta, dați un like și să începem. Se folosesc ingrediente foarte la îndemână, ca exemplu zahăr, lapte, ou, făină și unt. Se face foarte repede. Ingredientele de care avem nevoie sunt 100 de grame de zahăr, 100 de grame de lapte, 6 ouă, 100 de grame de făină, 100 de grame de unt, esență de vanilie și atât. Deci toate cu 100. Toate 100, super ușor de reținut. Dar între timp o să dăm drumul la cuptor la 150 de grade să se încălzească foarte bine. Și începem. Bun, acum ai partea ta. Ce facem prima dată? Prima dată o să topim untul în lapte și o să-l pun la microunde. După aia o să cernem făina și o să amestecăm untul cu făina. Bun, untul nu trebuie să fie foarte cald. Să nu fie foarte fierbinte. Dacă este foarte cald, o să se coaguleze foarte repede făina. Da, da. Acum punem untul. Untul odată? Da, tot. Și amestecăm foarte bine să nu se formeze cocoloașe. Tu mesteci aici bine, iar eu o să sparg ouăle. Deci separăm albușurile de gălbenușuri. Deci acum adăugăm câte un gălbenuș. Câte un gălbenuș. Ia. Gata. Încet. Nu se amestecă repede. Încet. Încet? Da. Ah, ok. Așa. Deja a devenit mai lichid. Acum adăugăm sare. Un prag de sare. Da, un prag de sare. Și esența? Și un extrat de vanilie sau esență. Acum o să batem albușurile la o viteză mai mică pentru început. S-au bătut foarte bine albușurile, le-am ținut prima dată la cald, așa se formează o spumă foarte bună. Acum o să adăugăm gălbenușurile, compoziția de gălbenușuri. Punem totul dintr-o dată. E o rețetă foarte ușor de făcut, chiar gustoasă și pufoasă. Asta e paleta. Se amestecă încet, cu atenție. Așa de încet? Da, așa de încet. Pentru că e o prăjitură care trebuie să iasă foarte pufoasă. Ok. Să nu iasă aerul din ea? Da. Am terminat de făcut aluatul, compoziția cam așa arată, cremoasă. Și acum o să mă ocup de tavă. O să folosim două tave. Una mai mare în care o să punem apă
fierbinte la 80 de grade și una mai mică pe care o tapetăm cu hârtie. Bun, și o să fie înfășurată. Și o să fie înfășurată în 2 rânduri de staniol. Eu am pregătit hârtia deja, am tăiat-o și o să tapetez tava cu ea. Așa. Apa trebuie să fie la 80 de grade. Eu am pregătit apa aici. Și acum, Sabina, o să împachetez tava în alt strat de staniol. Deci în 2 straturi de Da. staniol. De ce trebuie să punem staniolul pe margine? Pentru ca să protejeze prăjitura. Ea Să trebuie... nu se ardă, nu? Nu, trebuie să iasă albă pe margine. Deasupra trebuie să fie rumenă, iar în părți și pe desubt trebuie să fie albă. Da? Da. Nu mai închipui apa și Nu, apoi prăjitura? pune prăjitura. Și acum punem apa. Crește. Așa cât să plutească un pic. E bag. Da, ca o bărcuță. Prăjitură făcută în barcă. Da. Acum o să punem prăjitura la cuptor la 150 de grade timp de o oră. O oră, da. Mama mia. Mama mia. Ia uite. Am. Cet. Bun. E bună. Hai să o scoatem. Ia de ambele. Ai grijă cu mâini. Mamă, acum stai cu asta. A ieșit o minunăție de Da. prăjitură. Testul. Wow. Super. Super. Exact așa trebuia să iasă. E înalt, pufos. Ia, facem testul așa. Da, e minunat. Se poate tăia. Cam așa se face. Cam așa, nu? Așa. Restul că se hâță în așa. Da. Vai, ce E frumusețe. făcut. Da, Și ideea e că se poate tăia direct, nu? da. Nu așa. Nu? Hai, taie tot. A, în 2. Da. Ia. Wow. Mama mia, ce frumusețe ne-a ieșit. Ce culoare are? Extraordinară. Cum arată? O bunătate. galbenă. Da, ca o mămăligă galbenă. Cum se rupe? Wow. Ce bine miroase. Mamă mia, vanilie. Da? Wow. Și uite cum face. Deci că e gelatină. Ca o gelatină, exact. Wow. Arată super frumos. Dă-mi platoul, Sabina. Și asta e ca o prăjitură, se poate mânca simplă. Da, se poate face și cu cremă. Frige. Mamă mia. Mama mia. Ia uitați ce bine arată. Unde facem? Este foarte, foarte, foarte reușită. Nu pot Se să... face ușor. Foarte ușor. Asta? Ție, da? Ia uitați cât de frumos se rupe. E foarte pufoasă. Se poate umple, se poate face cu diverse creme și se poate consuma chiar așa cum este. Acum o să umplem una cu frișcă. Ce ușor se taie. Da, minunată. Și ce dreaptă stă. Da, Ok. Ha, eu cu frișca. tu cu Ia. frișcă. Este nervoasă. Gata. Să vedem cât este de bună.
Mie? Ție. Cum e? Super, super bună. S-o terminăm. Da, bun. Cam aceasta a fost rețeta. Este foarte ușoară, foarte bunătate. simplă, foarte bună. O să aveți rețeta lăsată jos în descriere. Nu uitați din nou să dați like dacă v-a plăcut rețeta și vreți să o încercați. Vă aștept cu poze pe Instagram, pentru că chiar mi-ați trimis pe Instagram fusecurile pe care le-am făcut cu Nicolas. Și dacă încearcă cineva rețeta, puteți să-mi trimiteți poze. Și nu uitați să vă abonați la canalul mamei mele. O să vi-l las jos în descriere. Asta a fost pentru astăzi. Vă așteptăm data viitoare cu o altă prăjitură. Da. Pa, pa! Pa! Pa.